Salutare și bine ați venit la un nou episod din Cafeneaua Ucraineană. Numele meu este George Grigorescu, sunt gazda dumneavoastră și astăzi avem un invitat special pe doamna Maria Sabo-Condrei. Bună ziua! Bună ziua! Înainte să începem, trebuie să fac un lucru. Mi s-a solicitat în mod expres să spun câteva cuvinte. Este vorba despre fiul meu de 6 ani, care mi-a cerut să specific la începutul podcastului că eu am un băiat de 6 ani care se uită la acest podcast. Așa că, doamnelor și domnilor, a trebuit să fac acest lucru. Vă mulțumesc foarte mult. Doamna Sabo-Condrei, sărut mâinile, vă mulțumesc foarte mult că ați acceptat invitația. Mulțumesc, plăcerea e de partea mea. Este un drum lung de la Timișoara până la București și l-ați făcut special ca să participați la acest podcast. Vă mulțumesc foarte mult! Cu mult drag! Aș vrea să începem podcastul nostru printr-o introducere așa generală, astfel încât cei care ne urmăresc să înțeleagă mai bine cine sunteți dumneavoastră. Și aș vrea să vă întreb care este parcursul dumneavoastră în general, pentru că știu că mi-ați spus că v-ați născut în Maramureș, nu? Și iată că v-ați construit viața până la urmă la Timișoara. Cum s-a întâmplat acest lucru? Așa este, m-am născut și am copilărit în Maramureș, mai exact în comuna Poienile de sub Munte, de altfel comuna cu cel mai mare număr a etnicilor ucraineni din țară. Asta e bine de știut, da. Da. Am făcut grădinița, școala gimnazială în comuna Poienile de sub Munte, la școala numărul 1 din centrul comunei. Mai apoi am făcut liceu pedagogic, secția ucraineană la Sighetul Marmației. De altfel, prima promoție după Revoluție am fost. Și după finalizarea liceului, cumva, părinții mei deja s-au mutat în Banat, în Timiș, iar eu am rămas, la momentul acela era mai greu cu transferul de la liceu pedagogic în alt județ și acomodându-mă deja în clasă cu colegii mei, cu profesorii, am rămas să-mi finalizez studiile la Sighet, pentru că în Timișoara nu exista secție ucraineană, liceu pedagogic. Și după finalizarea liceului m-am căsătorit și după 2 ani de zile ne-am mutat și noi în Timiș, iar motivul principal a fost sigur să fiu mai aproape de părinții mei, dar și din cauza climei. Eu sunt o fire care iubesc vara, anotimpurile calde, și iernile erau mai blânde în Timiș, așa că așa am ajuns în Timiș. Am observat lucrul ăsta, că iubiți anotimpul cald, din ținutele pe care le aveți, pentru că m-am uitat în social media și în majoritatea pozelor în care sunteți dumneavoastră aveți niște ținute foarte colorate și mi-am dat seama că sunteți genul de femeie care nu se teme de culori, iar asta înseamnă cumva multe emoții. Așa este. Ați intuit bine. Aș vrea să vă întreb următorul lucru. Sunteți președinta filialei Timiș a Uniunii Ucrainelor din România, dar în același timp ocupați și poziția de inspector școlar pentru minoritatea ucraineană în cadrul Inspectoratului Județean Timiș. Ce înseamnă acest rol? Da, de câțiva ani, așa este, reprezint minoritatea ucraineană în cadrul sistemului educațional din județul Timiș, mai exact din cadrul Inspectoratului Școlar Județean Timiș, și mă ocup de învățământul în limba ucraineană și studiul limbii ucrainene pe raza județului nostru. Funcția de inspector, sigur că presupune o multitudine de atribuții și responsabilități. Mai exact, coordonez Olimpiada școlară de limba ucraineană.
se organizează, totul este gestionat de inspectorul de specialitate, respectiv de mine, concursurile școlare, de asemenea, monitorizarea predării limbii, studiului limbii ucrainene, tot ceea ce presupune proces educațional, mai pe larg a spune și în afara cadrului formal cu Uniunea Ucrainenilor desfășurăm o serie de concursuri, de activități culturale, unde Inspectoratul Școlar are un parteneriat încheiat cu Uniunea Ucrainenilor. Deci toate acestea se desfășoară și sub, să zicem așa, egida Uniunii Ucrainenilor, pentru că este un partener foarte bun și un sprijin real în sistemul educațional al limbii materne ucraineană. Deci pare genul de job pe care nu chiar oricine l-ar putea face. Aș spune că și experiența mea didactică cu câțiva zeci de ani ajută, sigur că da. Ați avut provocări în domeniul ăsta ca inspector școlar? Sigur că da, provocările vin, dar și soluțiile sunt acolo, le căutăm împreună cu cei care ne ajută, Uniunea Ucrainenilor, conducerea inspectoratului școlar și întotdeauna am găsit soluții, iar satisfacțiile pe urmă sunt și mai mari. Și mai mari, corect. Spuneți-mi așa, cum vi se pare învățământul din ziua de azi, comparativ cu cel care era, nu știu, acum 30-40 de ani? Ce bile albe și ce bile negre ați oferi învățământului din ziua de azi? Și cumva, nu știu, aveți vreun model de învățământ la nivel european sau internațional? Vă întreb asta pentru că s-a discutat foarte mult despre modelul de învățământ finlandez, care părea că este foarte bine așezat și așa, doar că mi se pare că într-o societate lucrurile trebuie să funcționeze într-un ansamblu, adică nu este suficient numai învățământul să fie la un anumit nivel, ci trebuie setat un sistem de valori în toate zonele, educația de acasă, educația civică sau socială. În ideea asta am pus întrebarea. Privind în urmă, a spune că sistemul educațional acum 30-40 de ani a fost mai riguros, a fost centrat pe profesor, a fost cu mai mult respect din partea părinților pentru profesori și aș spune că acestea ar fi bilele albe. Dacă ne referim la bile negre cu privire la învățământul din trecut, lipsa accesului la informații, apoi resursele educaționale erau limitate, metodele erau doar tradiționale folosite de profesori, învățământul nu era centrat pe elev. Toate acestea, sigur că, repet, sunt niște bile negre. La învățământul din zilele noastre, de asemenea, sunt și aspecte pozitive, dar trebuie să recunoaștem că avem și probleme, ne confruntăm cu unele probleme în sistemul nostru educațional de astăzi și aici m-aș referi la aspectele pozitive, la bile albe, faptul că avem acces la o multitudine de resurse educaționale. Faptul că în ziua de astăzi încercăm să facem centrarea pe elev, metodele sunt interactive utilizate în cadrul cursurilor, a lecțiilor din procesul de predare-învățare. Acestea fiind bile albe. Pe de altă parte, ne confruntăm, după cum bine știți, cu mari probleme în ceea ce privește respectul față de resursa umană din cadrul educației. Aici deja intervine acea relație care ar trebui să existe
factorii care ar trebui să fie într-o legătură foarte bună, parteneri, părinții cu cadrele didactice și trebuie să recunoaștem că aici nu stăm chiar foarte bine. Apoi o altă problemă foarte prezentă este cea în cadrul căreia elevii noștri au acces nelimitat la mediul online, pe diferite site-uri care în unele cazuri sunt chiar nocive, pentru că nu știu să filtreze informația și factorul acesta chiar este unul care perturbă și lasă amprente negative în dezvoltarea unui elev. Ce vreau să spun? Că acestea sunt bilele negre. Da. Iar referitor la un sistem european, dacă vreți să spunem așa, deja l-ați amintit, este, în opinia mea, sistemul finlandez, pentru că el urmărește dezvoltarea holistică a copilului, Adică din toate punctele de vedere. din toate punctele, dezvoltarea armonioasă. Și noi trebuie să recunoaștem că vechiul sistem la noi era doar, nu viza acest aspect, se utiliza doar transmiterea informației fără să dai posibilitatea elevului de a-și exprima opinia, creativitatea, nu era accentul pus în sensul acesta. Și modelul finlandez urmărește acest lucru, o dezvoltare armonioasă a copilului. Ei pornesc de la vârsta de 7 ani în sistem, iar un alt aspect pe care îl apreciez la ei este că evaluările nu sunt standardizate, sunt adaptate pe orientări diferite, astfel încât să dezvolte ceea ce este mai bun în copil și să-l direcționeze în talentul pe care îl are în dezvoltarea lui. Da. Aici aș menționa un aspect, am cunoscut și sistemul educațional în Spania, am avut ocazia să experimentez o perioadă scurtă de timp, era un proiect pilot pentru elevii români din Spania și Italia în anul școlar 2007-2008, unde prin Ministerul Educației am fost detașată, bineînțeles am participat la un concurs destul de riguros în Madrid, în Spania. Eram peste 500 de participanți pe 26 de locuri și a fost o experiență plăcută. Dacă îmi permiteți o mică glumă, 2007-2008 este exact perioada când a început prima criză economică în România și coincide cu cea de astăzi. Aș vrea să vă întreb așa, legat de ceea ce mi-ați spus mai devreme, mi s-a spus la un moment dat că în sistemul de învățământ din Germania nu există neapărat materii dedicate, clase dedicate cum sunt la noi. Avem foarte multe clase dedicate pe diferite materii care probabil prezintă interes mai mult sau mai puțin față de elev. Iar ei lucrează foarte mult pe proiecte, în ideea în care spre exemplu, organizează un proiect prin care le solicită copiilor să vină cu 3 idei prin care energia, un proiect prin care să atragă idei, am întâlnit modelul ăsta, de asta îl specific acum, idei de dezvoltare a energiei regenerabile. Și atunci ei organizează o excursie la nu știu ce uzină dintr-o anumită parte a Germaniei, iar toți copiii care participă la acest proiect, în cadrul acestei excursii, pe parcurs li se explică. Iată, aici suntem într-o zonă geografică unde se întâmplă așa, aici în pădurea asta cresc animalele cu tare. Deci ei cumva încearcă să poziționeze învățământul la un mod mult mai general și probabil nu atât de nișat, prin intermediul proiectelor. Credeți că este o idee care s-ar putea dezvolta și în România la un anumit moment? Deja la noi există
o orientare în sensul acesta pe proiecte și proiecte europene. Avem și proiecte Erasmus în școli foarte prezente care dau posibilitatea schimbului de experiență între țări. Ok, elevi din alte țări, adică. Elevi din alte țări care vin la noi, ai noștri se deplasează în altă țară, Spania, Italia, sunt foarte multe. Și sigur că aceste modele deja sunt comune și în unele unități, în multe unități de învățământ și din țara noastră, ele deja există și se merge în sensul acesta. Cum a evoluat învățământul ucrainean în România? Pentru că am văzut o postare, chiar mi se pare că luna trecută, dacă nu greșesc, în care la liceul Iulia Hașdău, nu, din Lugoș, ați înregistrat cele mai bune rezultate la BAC pe secția de ucraineană. Zic bine? Da, așa este. Felicitări, vă felicit! Mulțumesc! Nu mi-aparțin doar mie felicitările, e în spate o întreagă echipă. Cum s-a întâmplat lucrul ăsta? Cum ați ajuns la rezultatele astea? Că bănuiesc că n-a fost simplu să faceți treaba asta. Sigur, n-a fost simplu pentru că trebuie să recunoaștem în urmă cu câțiva ani, 6-7 ani, această clasă de limbă ucraineană era în pragul desfințării și pe această cale vreau să menționez un aspect foarte important pe care l-am simțit din plin cu implicare și sprijin. A fost această clasă a supraviețuit și a rămas în picioare datorită implicării domnului deputat Nicolae Miroslav Petrețchi, care a fost trup și suflet acolo și a luptat și a ajutat și a rămas. Ei, deci dacă privim în urmă unde era vorba că nu erau elevi, numărul minim de elevi pentru a menține clasa, calitatea actului educațional era destul de scăzută. Acum, da, ne bucurăm că am avut promovabilitate la bacalaureat anul acesta, peste 87%. Wow, este Asta un înseamnă, foarte bun. da, la admitere, de exemplu, pentru cele 26 de locuri pentru clasa ucraineană am avut 173 de copii înscriși la testul de limbă. Ca să vă faceți o idee cât de mare este raportul, în urmă cu vreo 5-6 ani nu erau decât până în 30 de elevi care se înscriau. Vă dați seama, la momentul acesta, ultima medie de intrare a elevului în clasa 9 este aproape de 6, comparativ cu anii trecuți unde era foarte scăzută. Nu o să menționez că mi-e rușine. Da, am cunoscut o creștere, repet, această creștere și aceste rezultate n-ar fi fost posibile dacă n-ar fi existat o întreagă echipă, o colaborare foarte bună și un sprijin real în conducerea Uniunii Ucrainenilor. Pentru că aici acești elevi care vin la Liceul Teoretic Iulia Hașdeu din Lugoș beneficiază de un întreg pachet de finanțe din partea Uniunii și aici putem... Beneficii, fel de beneficii. Da, cazare gratuită la sediul Uniunii Ucrainenilor din Lugoș pentru elevii care fac naveta și nu-și permit, adică e mai grea naveta, e mai costisitoare. Noi am pus la dispoziție cazare gratuită pentru unii elevi, pentru locurile pe care le avem, 7 locuri, și anul trecut și anul acesta. Apoi Uniunea, nu știu, cred că sunteți deja la curent, în organizarea Olimpiadei Școlare a concursurilor oferă premii foarte consistente în bani. Și aici o să vă dau un exemplu. La Olimpiada Națională de Limba Ucraineană anul acesta, desfășurată la Suceava, un elev care a obținut premiul întâi a primit 2000 de lei din partea Uniunii Ucrainenilor. Foarte mult pentru un copil de vârsta asta, da? Da. Plus, acum în august se organizează o tabără la mare, la Jupiter, și nu este primul an, de câțiva ani buni Uniunea organizează, de asemenea finanțând această tabără, începând cu transport școlar, cazare, masă, absolut tot.
Apoi nu mai vorbim de concursuri, de excursii școlare oferite și finanțate de Uniunea Ucrainenilor. În urma acestor concursuri, elevii obținând locul 1, 2, 3 beneficiază de bursă școlară pe parcursul întregului an școlar. Adică noi astăzi n-am putea vorbi de aceste rezultate dacă Uniunea n-ar fi susținut financiar foarte mult aceste clase. Apoi, sigur că este echipa din cadrul liceului, conducerea, avem o colaborare foarte bună, profesorii care predau la clasă, mai ales doamna de limba ucraineană care e implicată acolo și care, cum spun eu, un diriginte la toate cele 4 clase, începând cu a 9 până la a 12. Da, este colaborare. Un aspect de menționat, în momentul în care am preluat eu atribuțiile ca inspector școlar pentru minoritatea ucraineană, am mers să identific care sunt cauzele rezultatelor slabe pentru a putea găsi soluții. Și sigur că la momentul acela ne-am confruntat cu cadre didactice care nu tocmai își îndeplineau atribuțiile din fișa postului. Ne-am dat seama că erau probleme cu elevii care aveau o lipsă de interes pentru școală și atunci, făcând întâlniri cu cadrele didactice, cu conducerea, cu părinții, cu elevii, am reușit să creștem de la an la an și anul acesta am înregistrat, anul trecut am avut 150 de elevi, anul acesta 173, eu zic că este un parcurs foarte frumos la această clasă. Și probabil la anul numărul va fi și mai mare și tot așa. Sperăm, da. Și avem în vedere și alte proiecte de viitor. Mă gândesc că toate lucrurile astea țin de o mare problemă pe care o avem noi ca societate în România în ziua de astăzi. Nu comunicăm pe cât ar trebui să comunicăm și nu ne susținem unii pe alții cât ar trebui să ne susținem. Pentru că mă gândeam adineauri când îmi povesteați despre toate lucrurile astea în care Uniunea a susținut proiectele astea și copiii ăștia, cum ar fi dacă lucrurile astea s-ar întâmpla la nivel național, deci nu numai de minorități, ci la nivel național în absolut toate unitățile de învățământ. Cred că am fi departe. Știți, acest aspect, o să vă dau așa o imagine ca să înțelegeți cum ar fi, pentru că și Uniunea nu întotdeauna a fost așa. Eu sunt o absolventă a Liceului Pedagogic, secția ucraineană, cum am spus-o la început, dar dacă stau să compar ce beneficii am avut ca elev în momentul acela sub conducerea Uniunii Ucrainenilor și ce beneficii au elevi în ziua de astăzi din partea Uniunii Ucrainenilor, nu există termen de comparație. Eu nu mi-amintesc să fi primit premii în bani vreodată pe parcursul celor 5 ani de liceu. Atât se făcea la momentul respectiv liceul pedagogic. Nu mi-amintesc să fi fost în tabără la mare, nu exista așa ceva. Nu mi-amintesc să fi beneficiat de gratuități, de cazare. Stăteam la internat, părinții mei plăteau pentru a mă ține acolo. Adică n-aveam o singură excursie pe parcursul celor 5 ani de zile, mi-aduc aminte că am făcut-o. Adică comparația e foarte mare. Uniunea o sprijină enorm de mult. Dar oare copiii din ziua de azi înțeleg susținerea asta pe care ei o au din partea Uniunii? Ați avut ocazia să vorbiți cu tineri care să vă... Da, am avut tineri care, într-adevăr, și părinții lor au un feedback pozitiv și înțeleg rolul și simt ajutorul Uniunii foarte mult și sunt recunoscători. Și mulțumesc tot timpul conducerii celor care sunt implicați. Și cred că acest aspect depinde de educația și de rolul familiei. Dacă părinții înțeleg, pentru că până la urmă părinții ar trebui să susțină copilul, da? Și în momentul în care ei primesc sprijin din partea unei instituții,
cred că realizează acest lucru și vorbesc și cu copilul acasă. Dacă tot vorbim de susținerea Uniunii către membrii comunității, când ați venit în Timișoara, ați avut suport din partea Uniunii Ucrainenilor din România? E o întrebare, da. Uniunea pentru mine a devenit familia mea extinsă. Am simțit implicare, am văzut că este o echipă care merge în aceeași direcție, care are aceleași valori, care are ținte înalte și standarde ridicate și asta m-a atras foarte mult. Pentru că vă mărturisesc că de când am venit în Banat, în Timiș, așa în paranteză să spun, tatăl meu a fost fondatorul, având în sânge identitatea, valorile, cultura ucraineană, a fost fondatorul organizației din Bethausen, din localitatea unde a venit. El a fondat organizația și a mers chiar la Ministerul Educației, a intervenit pentru a înființa studiul limbii materne în localitatea Bethausen. Iar la momentul în care am venit eu, în anul 1997, din momentul acela, eu fiind învățător la catedră, pe lângă asta am predat și limba maternă ucraineană din 97 în continuare. Și vreau să vă spun că acest lucru, de ce vreau să-l subliniez? La momentul acela nu exista, n-am simțit sprijinul Uniunii cum l-am simțit acum în ultimii ani. Și vă mai dau un exemplu. Eu sunt cadru didactic de peste 20 de ani, da? Din 97 am predat limba ucraineană pe lângă că eram învățător, pentru că simțeam că trebuie să fac ceva. Am luat cu mine din Maramureș ceea ce mă reprezintă și am vrut să păstrez, să conserv, să transmit tinerei generații. Și tatăl meu mi-a transmis asta, mama mea, pentru că noi în familie doar în limba maternă vorbim. Foarte interesant. Și atunci, făcând acest lucru, predând, tatăl meu a apelat la... N-am avut sprijinul. Uniunea nu era așa de implicată. Erau deputați pe care, fiind cadru didactic, niciodată nu i-am văzut că interesează de școală. Nu i-am cunoscut. Ori acum, tocmai asta m-a atras, pentru că am văzut că avem un lider care ne reprezintă, care luptă pentru educație și care, prioritatea numărul 1 pentru el este educația. Și lucrul acesta pe mine m-a motivat că am o responsabilitate, o datorie morală față de elevi, față de comunitate. Și am simțit sprijinul Uniunii, da, foarte mult și îl simt în continuare. De altfel, vin cu o mică completare, domnul Petrețchi vine dintr-o familie de cadre didactice. Deci bănuiesc că are în sânge, înțelege foarte bine ce înseamnă educația în zona asta. Sigur. Cum arăta filiala Timiș când ați aderat la Uniune și nu știu, cum s-au schimbat lucrurile în evoluția dumneavoastră în cadrul filialei? Ați avut provocări, nu știu, din punct de vedere politic la nivelul Uniunii mă refer? Da. Pentru că asta nu se întâmplă aproape peste tot până la urmă. E natural, cred. Da. Cum arăta filiala Timiș? Credeți-mă că nu cu bucurie sau cu drag îmi aduc aminte, pentru că am preluat filiala într-un context nu tocmai de liniște, nu tocmai de dezvoltare. Nu știu, spuneam câteodată, dacă e noroc sau în ghilimele, pe parcursul vieții mele, atunci când am crescut profesional, întotdeauna am crescut muncind și sunt un om care a muncit toată viața
conștientă fiind și cu multă muncă, mult efort depus. Adică nimic n-a venit așa lejer sau, să spunem, fără să depun muncă serioasă. Am muncit de elevă fiind, făcându-mi datoria de elevă și mai apoi cred că avem o datorie pe pământul acesta, avem o misiune, o menire și întotdeauna am știut că trebuie să-mi fac treaba nu bine, foarte bine, așa mă străduiesc. Nu întotdeauna iese, dar știu că așa trebuie să fac. Filiala am preluat-o în condiții foarte grele, să spun așa. Sigur că au fost și factori perturbatori, bineînțeles. A existat întotdeauna un grup de oameni care au vrut să distrugă, au vrut să dezbine comunitatea noastră, au depus eforturi foarte mari în sensul Să acesta. destabilizeze. Să destabilizeze, exact. N-au reușit pentru că, sigur, avem colegi, avem oameni dedicați comunității, avem conducerea care întotdeauna ne sprijină și există o colaborare permanentă, iar oamenii din teritoriu, etnicii ucraineni, oamenii, să știți că analizează și văd și compară cum a Înțeleg în timp. fost și înțeleg și își dau seama. Adică nu poți să mai vii la oameni și să îi păcălești. Ei văd, ei simt. Dacă ești lider, dacă te interesează de nevoile lor, dacă te implici pentru a le rezolva problemele și sigur că am rămas uniți. Nu au reușit să destabilizeze filiala noastră, ba mai mult la momentul acesta și dacă ne referim puțin, cum ați spus, la cadrul politic, aș menționa un aspect foarte important, dacă mă întorc puțin la alegerile, fie că vorbim de alegeri locale, fie că vorbim de Camera Deputaților, de alegeri parlamentare, să știți că filiala Timiș a obținut cele mai bune rezultate din istoria ei, în ciuda contextului care era nefavorabil, da, a celor care voiau să ne destabilizeze. Probabil că la aceste rezultate a contribuit și faptul că în timp lucrurile cumva se sedimentează. Oamenii încep să înțeleagă caracterul și valoarea altor oameni și încep să-și dea seama unde există un potențial de lumină până la urmă, că asta ne face să ne îndeplinim misiunea, nu? Pentru că fiecare om, până la urmă, mai devreme sau mai târziu, este pus într-un anumit punct să îndeplinească o misiune a lui, la nivel personal, în primul rând. Încerc să duc discuția într-o altă zonă, pentru că am aflat niște lucruri care pe mine m-au bulversat un pic. În general, când vine vorba de alegeri democratice, etc., adversarii politici folosesc fel și fel de tertipuri. Și am aflat cu stupoare că ați fost cumva atacate din perspectiva religiei dumneavoastră personale. Este adevărat acest lucru? Este adevărat. Bănuiesc că v-a afectat, nu? Știu că probabil vă mirați pentru că totuși trăim în secolul 21 Exact. și aceste lucruri mie mi se par de evul mediu. Sigur, cred că religia este un aspect atât de intim și de personal al omului cu divinitatea încât nimeni n-are voie să intre cu papucii în viața cuiva. Absolut. Sunt un om care respect religia fiecăruia. Consider că Dumnezeu ne-a dat liberul arbitru astfel încât n-avem dreptul să impunem cuiva să-L perceapă pe Dumnezeu așa
cum îl percep eu, da, nu pot să fac asta. Iar eu am trăit momente în care, curios, niște lideri, spirituali, așa ziși, ai a unei confesiuni religioase, da, au ajuns chiar să se lege de religia mea și, dacă se poate, pot să spun ce religie am. Da, vă rog. Sunt adventistă de ziua 7-a, iar în cadrul alegerilor pentru conferință, în cadrul Uniunii Ucrainenilor, la noi, în cadrul filialei Timiș, acest grup de așa numiți, pentru că ei nu sunt lideri spirituali ai comunității respective, faptele lor vorbesc mai mult decât vorbele, spuneau că eu n-am acest drept pentru că eu nu reprezint comunitatea etnicilor ucraineni de religie ortodoxă. Nu există așa ceva în statutul Uniunii Ucrainenilor. Chiar la Congresul nou al Uniunii Ucrainenilor, în cadrul rezoluției, au fost adoptate 2 puncte cu privire la acest aspect. Uniunea Ucrainenilor reprezintă toate cultele religioase, pentru că noi avem etnici ucraineni de diferite culte și respectăm dreptul fiecăruia. Chiar avem, Uniunea Ucrainenilor are parteneriate încheiate cu Biserica Adventistă de ziua 7-a, cu Biserica Penticostală, cu Biserica Greco-Catolică, pentru că avem acolo etnici ucraineni și noi respectăm religia fiecăruia. Acest grup care și implicit libertatea fiecăruia, nu? Că despre asta e vorba în fond. Pe mine, sigur, personal nu m-a afectat pentru că, să spun așa, credința mea, relația mea cu Dumnezeu este de așa natură încât acele momente, practic, mie mi-au testat cumva credința. I-am perceput ca pe niște oameni care nu îl cunosc pe Dumnezeu, pentru că un creștin n-ar face așa ceva, n-ar apela la acest factor pentru a denigra un om sau pentru a se folosi de acest aspect într-un cadru politic. Adică consider că n-aveau de ce să se lege de mine și s-au legat de un aspect. Pentru mine a fost, am crezut că mă întorc în Evul Mediu, știți? Da, un sentiment foarte bine. Și curios, oamenii simpli, membrii, avem o relație foarte bună cu toate confesiunile religioase. Nu m-a afectat, lucrurile acestea m-au întărit mai mult, m-au făcut să înțeleg mai bine că există astfel de oameni, din păcate, iar trist este pentru că ei au pierdut, pentru că și creștinii din cadrul confesiunii religioase și-au dat seama că nu sunt tocmai lideri spirituali. Ascultându-vă acum, mi-am dat seama cu adevărat că sunteți un om care sesizați imediat unde sunt fisurile și veniți cu anumite soluții. Doar din ceea ce mi-ați povestit. Încerc, nu știu dacă îmi reușesc întotdeauna, dar îmi place să sap și să găsesc cauza problemei și atunci să căutăm soluții. Corect. Vorbeam mai devreme cu echipa de la tehnic. Noi am mai băut o cafea înainte să începem podcast. Și le spuneam cu surprindere, eu sunt pasionat de zona de istorie și le spuneam că sunt foarte puțini oameni, cred că nu îi pot număra pe degete. Sunt foarte puțini oameni în România care știu cu adevărat cum a pătruns creștinismul în teritoriile de aici. Și aș vrea să spun lucrul ăsta pentru că oamenii trebuie să înțeleagă anumite aspecte. În mod oficial se crede ca o poveste că religia creștinismului a fost adusă în țările noastre de aici, atunci nu exista România, mă rog, era Dacia, să zic, de către Apostolul Andrei. Dar acesta este doar la nivel de poveste, doar la nivel de legendă cumva, nu se știe exact, nu există documente. De fapt, religia creștină a pătruns în Dacia
după cel de-al doilea război dintre Imperiul Roman și poporul getodac care era aici, când armata imperială romană practic a decimat armata getodacilor, iar pământurile de aici au rămas pustii. Cei care au supraviețuit s-au dus cumva în zona de est, spre Moldova, foarte mult. Dar tot ce înseamnă Transilvania, zona Munteniei, cumva erau pământuri ajunse pustii, poate mici comunități trăiau aici și acolo. Și atunci împăratul Traian, care era un strateg prin definiție, și-a propus să populeze aceste teritorii cu populație adusă din Imperiul Roman. Nu numai de la Roma, ci din diferite zone ale Imperiului, cu oameni din toate categoriile sociale. Oameni din pătura de jos, muncitori, oameni, din militari, oameni politici care au venit cu familiile lor și s-au stabilit aici și au început să trăiască. Și unii dintre ei, evident, adoptaseră această religie creștină, care atunci intrase în Imperiu, și, de fapt, în Dacia, religia creștină a fost adusă de către romani, din punct de vedere istoric. Și am ținut să fac această paranteză pentru că sunt foarte mulți oameni care cred mai mult dogmatic în Dumnezeu decât să înțeleagă anumite lucruri. Și, în general, dogmele care ne strâmtorează, ne limitează, câteodată au un efect negativ asupra noastră. Și foarte bine ați accentuat. Și vă spun de ce. Pentru că a fi religios nu înseamnă a fi credincios. Total E de diferență. acord. Total de acord cu dumneavoastră. Aici este o problemă în creștinismul nostru. Exact. Nu întotdeauna religiozitatea reprezintă credința în Dumnezeu, ci relația personală a omului cu Dumnezeu. Aceea este credința. Total de acord cu dumneavoastră. Spuneți-mi despre echipa dumneavoastră. Cum ați găsit-o? Cum ați preluat-o așa de când ați intrat în această funcție pe care o aveți, sau cumva lucrurile s-au dezvoltat în timp, ați crescut cumva împreună? Când am venit, sigur că cea mai mare parte a echipei a rămas pe care am preluat-o, însă pe parcurs o parte dintre ei nu prea au rezonat cu viziunea noastră, să zic așa. Îmi place să cred că întotdeauna îmi plăcea să pun lucrurile pe față, să fie transparență, să fie democrație, ca oamenii să-și spună lucrurile așa cum gândesc, să analizăm. Consider că putem avea opinii diferite, dar putem într-un mod civilizat să le spunem. Și da, echipa noastră s-a și schimbat puțin, adică avem și oameni noi. Dacă vorbim de angajați, avem angajați care au plecat, avem alții noi care au venit. Încercăm să facem lucrurile să meargă, să dezvoltăm comunitatea, să identificăm nevoile cu care se confruntă și să le îmbunătățim. Vreau să spun că dacă comparăm cu vechea conducere, eu am puțin viziunea diferită și poate cu acest aspect am incomodat pe unii și n-am mai putut merge împreună, da? Oamenii au acest drept să aleagă. De fapt, noi nu putem funcționa independent ca filială. În cadrul Uniunii Ucrainenilor sunt 13 filiale, noi avem un statut, avem niște legi, un cadru legislativ după care funcționăm. Iar eu sunt o fire care toată viața îmi place să cred că am fost un om disciplinat, riguros, care încearcă să respecte legea. Bineînțeles, nu sunt un om perfect, așa cum spune și Scriptura că nu există un om neprihănit pe pământ, da? Pe parcursul vieții noi tot învățăm și ne corectăm, ne adaptăm, încercăm să fim cât mai corecți.
Asta încerc și eu cu echipa mea să facem, iar unii nu reușesc să sau n-au fost învățați în sensul acesta și atunci Să țină pasul. drumurile noastre se despart, iar cei care rezonează cu viziunea noastră și își doresc să facă ceva pentru comunitate, vin în echipă. Sigur, toate rezultatele bune, tot ceea ce s-a întâmplat bun în filiala Timiș se datorează echipei, nu se datorează unui singur om și în mod special susținerea, colaborarea pe care o avem cu conducerea centrală. Adică suntem cum îmi place mie să spun, o familie extinsă care colaborăm, ne consultăm, identificăm problemele, încercăm să le rezolvăm. Comunicăm, da. Dintre toate proiectele pe care le-ați realizat cu echipa dumneavoastră, sau evenimente, sau acțiuni, care sunt cele cu care vă identificați cel mai mult? Care sunt așa pe sufletul dumneavoastră? E foarte greu. E o întrebare destul de... Asta înseamnă că sunt foarte multe, bănuiesc. Da, sunt foarte multe, dar știți, domeniul educației rămâne acolo, într-un loc Sufletul special. Da, acolo, să zic, am mai multă experiență, înțeleg mai bine proiectele care țin de educație și aici aș aminti și sunt mândră, să zic așa, și bucuroasă că avem un lider care luptă pentru educație. Aș aminti proiectul legislativ Ziua Limbii Ucrainene, un proiect care aduce un plus valoare comunității noastre, care ne așează pe la alt nivel ca și comunitate, ca și minoritate națională. Apoi, sigur că proiectele care țin de educație sunt așa de multe, fie că vorbim de consfătuirile naționale care se desfășoară anual. Cele de la Jupiter, care au fost anul trecut. Da, și unde, o să vă dau un exemplu, anul trecut au participat peste 600 de elevi, iar cadre didactice peste 100. E un efort pentru Uniune, dar asta spune mult, că Uniunea știe că educația, cea mai puternică armă în lumea aceasta de schimbare a societății, este educația. Iar dacă nu avem grijă de acest aspect, nu vom forma generații noi care să ducă mai departe valorile noastre identitare. Apoi, sigur, nu m-aș limita aici. Sunt proiectele, de exemplu, Uniunea Ucrainenilor, care este un model de bune practici pentru celelalte organizații din Congresul Mondial al Uniunii Ucrainenilor. Este summitul care a fost organizat în Parlamentul României și unde au venit din 7 continente, 70 de țări, lideri importanți ai diasporei pentru a prelua acest model. Asta spune foarte mult despre noi, spune despre modul în care Uniunea Ucrainenilor a evoluat și unde a ajuns. Credeți-mă că, fără falsă modestie, lucrul acesta personal pentru mine înseamnă ceva, pentru că eu în anii trecuți, sub conducerea altor, nu pot să-i spun lideri, că nu erau lideri, e diferență dintre lider și șef, nu mă regăseam, nu rezonam cu ceea ce era. Tocmai de aceea, acum de cât timp mi s-au încredințat aceste valori, responsabilități, pe mine mă responsabilizează și mai mult și mă obligă să lupt mai mult pentru comunitate. Iar faptul că avem astfel de oameni care cu atâta perseverență și cu atâta putere luptă pentru comunitate, pentru mine este o mândrie. Ați
pomenit mai devreme de consfătuirile naționale de la Jupiter. Știu că anul trecut au fost tot acolo niște discuții prin care s-au urmărit întărirea relațiilor la nivel trilateral cu Ucraina și Republica Moldova. Există în județul Timiș astfel de acțiuni pe care le aveți și le dezvoltați cu Ucraina sau Republica Moldova? Pentru că înțeleg că ăsta este unul dintre proiectele de viitor spre care se tinde în cadrul Uniunii. Sigur, vorbim strict de filiala noastră, filiala Timiș. La momentul acesta chiar am avut o delegație de la centru zilele trecute în cadrul filialei noastre și am avut întâlniri cu oficialitățile instituțiilor reprezentative, Consiliul Județean Timiș, Primăria Municipiului Timișoara, Inspectoratul Școlar Județean Timiș, Primăria Municipiului Lugoj, conducerea Liceului Teoretic Iulia Hașdeu. În cadrul acestor întâlniri chiar am dezbătut și aceste subiecte. La momentul acesta noi avem protocoale pregătite și chiar intenționăm în cadrul consfătuirilor naționale să le semnăm cu școala specială din Fust, din regiunea Transcarpatia, sub coordonarea doamnei Jana Mechetiu, cu școala specială de educație inclusivă Constantin Pufan din Timișoara, un protocol de colaborare între aceste instituții, Ucraina, România. Apoi vorbim despre un proiect care va avea loc între Unitatea de Învățământ tot din Lugoj, Iulia Hașdeu, cu Republica Moldova. Dacă vorbim despre proiecte transfrontaliere, noi știm că Timișul nu are graniță directă cu Ucraina, dar municipiul Timișoara este oraș înfrățit cu Cernăuțiu. N-am știut lucrul ăsta. Da. Și la momentul acesta pregătim încă proiecte de înfrățire și a municipiului Lugoj cu oraș din Ucraina, a Timișoarei din nou cu alt oraș din Ucraina. Acum suntem în stadiul de pregătire. Sigur că știți că municipiul Timișoara este un oraș multicultural. Da. A și fost capitală culturală, dacă nu greșesc. Europeană, în 2023. Corect. În cadrul acestui proiect, minoritatea filiala Timiș a Uniunii Ucrainenilor a avut un program destinat special în cadrul acestui proiect cu capitala culturală europeană, care s-a desfășurat în Timișoara în două aspecte. Prima parte era o masă rotundă în cadrul Primăriei Municipiului Timișoara, unde au luat parte mai mulți reprezentanți și lideri importanți și demnitari din Ucraina și România. Vreau să spun că masa aceea a fost moderată de mine. Felicitări! Mulțumesc! Iar mai apoi a fost un program artistic la care au participat grupurile din cadrul filialelor Uniunii Ucrainenilor din țară. Foarte frumos! Foarte frumos! Felicitări pentru lucrurile astea! Mulțumim! Sunt un exemplu. Un exemplu nu numai pentru, să zic, celelalte zone în care viețuiesc oameni din comunitate, dar sunt un exemplu la nivel național până la urmă. Suntem aproape de sfârșitul podcastului nostru. Aș vrea să vă întreb, o să ies un pic cu întrebările din zona Uniunii, așa. Dacă Uniunea Ucrainenilor din România ar fi o corporație, care sunt pașii prin care un tânăr ar trebui să treacă pentru a se face remarcat? Foarte bună întrebarea. Mulțumesc frumos! Știți ce mă bucură? Că Uniunea pune foarte mare preț pe tineret. Asta discutam și cu invitații din episoadele anterioare.
Și referitor la întrebarea dumneavoastră, cred că pașii mari, uriași, îi face Uniunea către ei, iar ei doar trebuie să primească ce li se oferă. Și o să vă dau un exemplu. În ultima perioadă, foarte mulți tineri au fost susținuți de Uniune, au fost angajați, au fost promovați, au fost motivați, au fost atrași și s-au regăsit în ceea ce face Uniunea și reprezintă. Fie că vorbim de sediul central, unde o mare parte din echipă sunt tineri care au venit acolo și lucrează cu mare entuziasm și bucurie și sunt tineri remarcabili. Dacă vorbim în cadrul filialei, aici mă laud și eu că ultimii angajați sunt dintre tineri crescuți în cadrul comunității, care vorbesc frumos limba ucraineană, absolvenții ai liceului teoretic Iulia Hașdeu, de secție ucraineană, vorbind de filiala noastră strict. Acești tineri doar trebuie să îmbrățișeze mai întâi ceea ce Uniunea face, eu așa percep și văd, iar mai apoi Uniunea le favorizează drumul, acest drum ca ei să se poată dezvolta. Avem tineri remarcabili în cadrul Uniunii care sunt așa de buni, au performat încât au devenit și au căpătat experiență și au un CV impresionant datorită Uniunii. Acest aspect este foarte important pentru că nu în fiecare domeniu știți cât de greu în contextul pe care îl trăim este ca un tânăr să se dezvolte. Iar Uniunea aici oferă oportunități tinerilor. Pune mare accent pe organizația de tineret, dezvoltă programe, seminarii, conferințe în sensul acesta, au proiecte europene care deja s-au derulat și implementat și care sunt încă în desfășurare. Vorbeam la începutul podcastului despre faptul că în cadrul anumitor acțiuni abordați niște ținute foarte frumoase și niște culori foarte vii. Mulțumesc! Ceea ce cumva se apropie oarecum. Încerc să fac o paralelă cu portul popular ucrainean, care, la rândul lui, abordează niște culori foarte vii. Cum vi s-ar părea ideea adaptării unor ținute în ziua de azi din portul popular ucrainean? Cred că sunteți la curent și știți că deja motive tradiționale ucrainene sunt folosite de branduri renumite internaționale. Da. Și ținutele moderne, cele care sunt deja pe podiumuri folosite, au motive tradiționale și sunt cumva stilizate. Mie îmi place modelul acesta foarte mult și vreau să vă spun că ținutele cu motive tradiționale pe care le port cu drag și cu mândrie, toate ținutele mele sunt făcute de doamna Teslevici Ileana, care este profesor la Lugoj, la Liceul Tehnologic Valeriu Braniște, dar care este o ucraineancă cu origini din Ucraina și care cunoaște foarte bine motivele ucrainene. Dânsa ne face și costumele pentru grupurile artistice de copii și tineri. Pe comandă ținutele, practic. Da, foarte multe dintre acestea doamna Teslevici le-a realizat. Foarte rar în ziua de azi lucrurile astea. Da. Și să știți că eu sunt un om care, în general, nu-mi plac imitațiile, fake-urile. Okay. Cred că, în general, nu ne plac. Îmi place originalul, îmi place când văd motivele noastre ucrainene pe care le regăsim în Ia, care a devenit un simbol al poporului ucrainean, al rezistenței, al iubirii și luptei pentru independența lor, a identităților. Credeți-mă că atunci când îmbrac o haină cu motive tradiționale ucrainene,
îmi dă un sentiment de apartenență, un sentiment de bucurie, un sentiment de mândrie și vreau să spun că aceste motive, repet, sunt preluate de branduri foarte renumite pe plan am văzut trendul, da. internațional. O ultimă întrebare și încheiem podcastul nostru. Dacă ați putea să schimbați ceva la nivel cultural în România, poate și la modul cum este percepută cultura ucraineană în România, care ar fi acel lucru? Cum ați proceda? Noi știm că întotdeauna într-o societate există un proces de dezvoltare, însă la momentul acesta noi trebuie să fim realiști că există un proces de asimilare care este cât mai prezent în zilele noastre și este un dușman al nostru, al identității, pentru că vrând nevrând noi resimțim din plin acest lucru. Ce a schimba? Pe plan personal trebuie să recunosc că resimt încă într-o categorie de oameni în societate a efectului comunist, cum spun eu, unde oamenii au rămas rigizi cu o viziune directă și fără să fie deschiși spre multiculturalitate. Mă bucur din plin că trăiesc într-un județ unde lucrurile stau altfel, pentru că noi știm că aici avem întotdeauna zona de vest a țării noastre a fost deschisă. Mult mai deschisă, da, e adevărat. Și lucrurile acestea trebuie să recunoaștem că se văd din plin comparativ cu alte regiuni din țară. De acord cu dumneavoastră. A schimba puțin, aș spune oamenilor că diversitatea poate aduce unitate. Poate exista unitate în diversitate. Dumnezeu ne-a creat unicați. Asta nu înseamnă că nu poate exista între noi o comunicare foarte bună, respect reciproc. Tocmai diversitatea aduce culoare societății, aduce creativitate, aduce dezvoltare. Nu mi-e imaginez o societate omogenă. Cred că ar fi o monotonie. Am cam fost acolo și s-au văzut rezultatele, nu e ce trebuie. Doamna Sabo Condrei, vă mulțumesc foarte mult pentru onoarea pe care mi-ați acordat-o participând alături de noi la acest podcast. Îmi iau la revedere de la dumneavoastră, îmi iau la revedere și de la cei care ne urmăresc. Numele meu este George Grigorescu, sunt gazda dumneavoastră și ne revedem în următorul episod. Pe curând! Eu vă mulțumesc!